Bună ziua, mă numesc Mihaela Drăgan și sunt cofondatorul Asociației Romanian Community in Cork, alături de colegii mei Liana Ghidel, Cristina Zanfir și Cristian Mihar. Așa cum știm cu toții, din păcate, de mai bine de un an și jumătate, trăim afectați de această pandemie COVID-19, o perioadă dificilă pentru noi toți și de aceea ne-am gândit să venim în ajutorul comunității noastre cu câteva sfaturi, cu câteva recomandări pentru a putea depăși mai ușor această situație de criză și pentru a sprijini bunăstarea psihică și psihosocială a celor dragi din jurul nostru în această perioadă de pandemie COVID-19. Iată deci câteva sfaturi privind coronavirusul și sănătatea mentală. Sănătatea mentală și starea de bine sunt importante pentru noi toți. Sănătatea noastră mentală face parte din existența fiecăruia dintre noi. Pandemia de COVID-19 și alte provocări au făcut ca mulți oameni să se simtă dezamăgiți, derutați, frustrați, neliniștiți, deprimați și îngrijorați de situația în continuă schimbare și dorind ca lucrurile să revină la normal. Pentru cei mai mulți, COVID-19 a schimbat modul în care trăim și lucrăm deocamdată. Pandemii precum cea actuală cu coronavirus COVID-19 pot fi înfricoșătoare și ne pot afecta emoțional. De aceea este important să rămânem informați, dar există și alte lucruri pe care le putem face pentru a ne menține starea de bine în astfel de perioade. Iată câteva sfaturi care să te ajute pe tine, familia și prietenii tăi să aveți grijă de sănătatea mentală într-un moment în care se discută mult despre potențialele riscuri la adresa sănătății fizice. 1. Încearcă să eviți știrile false și teoriile conspirației și informează-te din surse de încredere. Zvonurile și speculațiile pot să-ți alimenteze neliniștile și anxietatea. Informându-te din surse de încredere, vei putea să controlezi aceste stări. 2. Rămâi conectat. În perioadele de stres, ne descurcăm mai bine dacă avem companie și sprijin. Menține legătura cu familia și cu prietenii. Este bine să îți urmezi rutina zilnică și să te concentrezi pe ceea ce poți face pentru a controla stresul prin tehnici de relaxare, pentru a te menține activ și pentru a mânca echilibrat. Stai conectat cu prietenii tăi și cu rețelele sociale, dar încearcă să nu acorzi atenție senzaționalului. Bazează-te întotdeauna pe surse de încredere și nu uita că și prietenii tăi pot fi îngrijorați. 3. Vorbește cu copiii. Este important să implici familia și copiii în aspectele care ajută la menținerea sănătății. Trebuie să fii atent la ceea ce le spui copiilor, să îi întrebi ce au auzit despre pandemie și să îi sprijini fără a-i panica. Trebuie să reducem la minimum impactul negativ asupra copiilor și să le explicăm lucrurile. Discută cu ei despre știri, dar încearcă să eviți să îi expui la prea multe informații despre pandemie. Fii cât se poate de deschis. Încearcă să nu eviți aspectele sensibile, dar vorbește-le într-un mod cât mai potrivit pentru ei. 4. Încearcă să nu anticipezi stresul. Este normal să te simți vulnerabil și compleșit în momentul în care citești știri despre pandemie, mai ales dacă ai avut traume sau probleme de sănătate mentală în trecut sau ai o boală cronică din cauza căreia ești mai vulnerabil la efectele infecției cu coronavirus. Dacă te îngrijorează situația dată de răspândirea noului coronavirus, ai putea experimenta simptome precum dificultatea de a adormi, lipsa puterii de concentrare, furie, îngrijorare, anxietate sau panică, sentimente de neajutorare, frică de persoane care tușesc sau care pal bolnave și îndepărtarea de persoanele apropiate. Este important să recunoști aceste sentimente și să-ți reamintești să ai grijă de sănătatea fizică și psihică. De asemenea, ar trebui să eviți obiceiurile nesănătoase precum fumatul și consumul excesiv de alcool. Încearcă să îi liniștești pe oamenii îngrijorați și pe cei care trăiesc singuri. 5. Evită să faci presupoziții.
Nu judeca oamenii și evită să tragi concluzii despre cine este responsabil pentru răspândirea bolii. Infecția cu coronavirus poate să afecteze pe oricine, indiferent de etnie, statut social sau gen. 6. Alege cum să selectezi informațiile din mass media legate de pandemie. Există multă expunere în mass media despre pandemia de coronavirus. Dacă observi că această expunere îți provoacă stres, încearcă să găsești un echilibru. Este bine să urmărești știrile cu condiția ca excesul de informație să nu te deranjeze. Cantitatea uriașă de informații despre COVID-19 poate crea confuzii și senzații copleșitoare. Încearcă să alegi unul sau două locuri de încredere de unde să vă puteți obține informații utile. Site-ul irelandshealthservices.ie oferă informații actualizate pentru Irlanda. Dacă vă simțiți neliniștiți sau dacă dispoziția dumneavoastră este mai pesimistă, asigurați-vă că cereți ajutor de specialitate, apelând atât la medici de familie cât și la serviciile de consiliere și sănătate mentală. Ei vă vor contacta prin apel video sau față în față. Accesați Free Call Samaritans 116123 sau turnToMe.ie sau mymind.org sau clanwilliam.ie sau helplink.ie. În același timp, am vrea foarte mult să vă aducem la cunoștință despre proiectul Nu ești singur, proiect de consiliere și terapie online gratuită oferită comunității române din Irlanda. Centrul Together Rasem, cu sediul în Cork, în colaborare cu comunitatea românilor din Cork, a lansat o nouă inițiativă de consiliere online care își propune să sprijine comunitățile românești și poloneze din Irlanda, o inițiativă numită Nu ești singur. Proiectul finanțat de Gambling Awareness Trust oferă servicii de consiliere gratuită migranților polonezi și români care se luptă cu dependența de alcool și jocuri de noroc și familiile acestora care nu pot beneficia de serviciile convenționale de consiliere disponibile în Irlanda din cauza barierelor lingvistice. Proiectul însă nu se limitează doar la dependențe, ci se extinde și la alte dificultăți precum depresie, anxietate, criză familială, codependență, motivație scăzută și stres. Ca parte a inițiativei Nu ești singur, Centrul Together Rasem oferă tuturor românilor care trăiesc în Irlanda un număr de 6 ședințe de consiliere online gratuită în limba română, articole de sensibilizare cu privire la dependențe, sprijin familial și problema sănătății mentale în limba română, precum și scurte filmulețe despre problemele de sănătate mentală în limba română. Consilierea gratuită se desfășoară online, vineri și sâmbătă seara, în intervalul orar 17, respectiv 20. Programările pot fi rezervate prin intermediul site-ului togetherrasem.org. Psihoterapeutul centrului Together Rasem este Maria Plămadă, membru preacreditat al Asociației Naționale de Consiliere și Psihoterapie din Irlanda. Haideți să avem grijă de noi în această perioadă și să facem pași mici pentru a ne putea adapta mai bine. Mulțumesc!